Păi exact. Eu vreau să am un om acolo care îi conștientizează că el va face hrană pentru seminii lui. Pentru că el asta face. El va face hrană pentru seminii lui. Da. Cei care termină facultatea de medicină depun un jurământ. Se cheamă jurământul Hipocrat. Ok, noi nu depunem un jurământ, dar noi trebuie să conștientizăm că noi facem hrană pentru seminii noștri. Ce exemplu să vă dau din producție? Am un inginer, șef la una din cele mai mari fabrici de lactate și aia spune în fiecare zi, sau merge în fiecare zi cu icoana Maicii Domnului în buzunar și spune: Doamne ajută să nu am un microb, Doamne ajută să nu am un număr total de geme mezofilare. Da, asta înseamnă responsabilitate pentru hrană. Sunt și astfel de cazuri. Pentru că ați văzut, un aliment care este nepotrivit poate pune în pericol viața și viața implicită. Adică, da, așa că e o mare responsabilitate de a face hrană pentru seminii tăi și de a nu înșela.